Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim se zbătea între viață și moarte, cu trupul întins pe un pat alb care părea că plutește între timp și uitare. Medicii mergeau cu pași măsurați, șoapte înfundate care nu reușeau să atingă sufletul actorului adormit. Dar în acea tăcere clinică, mintea lui era un univers paralel, plin de imagini, voci și senzații care sfidau logica. El, în imobilitatea lui, a călătorit mai departe decât au avut vreodată picioarele. Și în fiecare dintre acele călătorii, a existat o constantă, Slatirkoglu. De fiecare dată când închidea ochii, acolo era ea, îmbrăcată în lumina amintirilor lui. Nu era o viziune eterică sau un ecou îndepărtat, ci o prezență palpabilă care stătea lângă el, care îi vorbea cu tandrețe, care îl mângâia de parcă cu mâinile ar putea să-i repare trupul rănit. Halil Ibrahim nu știa dacă era un vis sau o iluzie țesută de dorință, dar singurul lucru care era sigur era că o simțea profund. Chiar și în starea sa critică, chiar și atunci când dispozitivele păreau să marcheze granița dintre existența și absența lui. Slatirkoglu era afarul în marea lor furtunoasă. Într-unul dintre acele vise, ea i-a cântat o melodie pe care o împărtășiseră cândva pe un platou îndepărtat. Vocea lui avea textura unei promisiuni neîntrerupte, a unei amintiri care încă arde printre umbre. Halil Ibrahim a vrut să-i răspundă, dar vocea lui era un oftat pierdut, un murmur pe care doar sufletul îl putea înțelege. Totuși, ea a înțeles. De fiecare dată când voia să renunțe, ochii lui Slatirkoglu i-au spus că nu este încă timpul. Că ar trebui să mai stea puțin. Că a trebuit să lupt, deși nu mai știam cu ce împotrivă. Asistentele au observat că semnele lor vitale s-au stabilizat atunci când visele lor erau mai intense. Nimeni nu știa asta, dar în mintea lui, el trăia o poveste paralelă cu Slatirkoglu, de parcă fiecare bătaie a inimii ar fi condusă de imaginea ei. Și chiar dacă nu era prezentă fizic, Halil Ibrahim s-a simțit mai reală ca niciodată. În visele lui, ea îi povestea despre locuri în care durerea nu exista, de zori în care totul a început din nou. Dintr-o viață în care iubirea era singurul limbaj posibil. Uneori, visa la o scenă veche pe care au înregistrat-o împreună, cea în care se priveau în tăcere, fără scenariu, fără regie, doar ei doi și aerul plin de emoții cuprinse. În visele lui, acea scenă nu s-a terminat niciodată. A fost un ciclu nesfârșit de priviri și tăceri care au spus mai mult de 1000 de cuvinte. Slatirkoglu i-a zâmbit și a simțit că acel zâmbet era medicamentul, antidotul, renașterea lui. Parcă subconștientul lui ar fi ales singura amintire capabilă să-l țină pe marginea prăpastiei. Cu fiecare vis nou, imaginea lui Slatirkoglu devenea mai vie, mai apropiată, mai protectoare. Ea l-a luat de mână și l-a ghidat pe drumuri pe care nu-și amintea să le fi parcurs, dar îi se părea familiar. Halil Ibrahim nu se temea când era cu ea. În acel univers de vis, moartea nu era o amenințare, ci doar un cuvânt îndepărtat. Singura certitudine era că Slatirkoglu era acolo, de parcă sufletul ei s-ar fi hotărât să locuiască în gândurile lui pentru a nu lăsa să plece. Și s-a ținut de asta cu orice putere i-a mai rămas. În cele mai lungi nopți, Halil Ibrahim a visat că se plimbă pe o plajă fără nume. Era desculță și fiecare pas pe care îl făcea lăsa urme pe care el le urmărea fără îndoială. Marea le vorbea în șoaptă, iar vântul purta parfumul unui timp care nu mai exista. În acel loc, Halil Ibrahim nu avea răni, nu simțea nicio durere. Totul era calm, totul era dragoste. Și Slatirkoglu era centrul tuturor, de parcă întreg universul ar fi fost construit pentru ca ea să-l aștepte. Odată, în timp ce visa, Halil Ibrahim l-a întrebat de ce venea mereu să-l vadă. Slatirkoglu nu a răspuns cu cuvinte, ci cu o îmbrățișare care părea că conține lumea.
În acel gest, a înțeles că nu are nevoie de răspunsuri, doar să simtă. Și asta am făcut, i-am simțit prezența, căldura, puterea. Era ca și cum Slatircoglu știa că este suspendat de un fir invizibil și singura ei misiune era să-l țină de cealaltă parte. Nu din compasiune, ci din dragoste. Zilele au trecut și Halil Ibrahim a rămas în această stare intermediară, în acel limb în care trupurile dorm, dar sufletele sunt trează. Afară, lumea continua să se întoarcă. Dar în interiorul lui era doar Slatircoglu. Nu știam dacă am fost vreodată la fel de aproape de ea precum eram în acele vise. Poate, se gândi el, adevărata apropiere nu este fizică, ci spirituală. Și apoi s-a lăsat condus, iar, în același loc unde ea îl aștepta cu aceeași privire ca întotdeauna. Într-unul dintre visele sale, Halil Ibrahim a simțit că trupul său nu îi mai aparține. S-a ridicat, a plutit și a văzut totul de sus, mașinile, asistentele, tuburile. Dar lângă patul lui, a văzut o siluetă care nu ar trebui să fie acolo. Slatircoglu, îmbrăcat ca în amintirile lui, atingându-și ușor brațul, murmurând ceva ce inima lui înțelegea, deși urechile nu. În acel moment și-a dat seama că, poate, nu mai visează. Poate, chiar a fost cu el. Nu știa cât mai poate rezista, dar de fiecare dată când se gândea să renunțe, Slatircoglu s-a întors. Uneori râzând, alteori plângând, dar mereu prezent. Nu conta dacă era un produs al minții lui sau o vizită spirituală, ceea ce conta era ceea ce simțea. Și ceea ce am simțit a fost real. Suficient de real pentru a continua să lupți. Pentru că în adâncul sufletului, Halil Ibrahim știa că atâta timp cât ea continuă să apară în visele lui, mai avea un motiv să rămână. Și astfel, între granița visului și viață, între durere și speranță, Halil Ibrahim s-a susținut. A făcut-o pentru silueta aceea care îl vizita în fiecare seară. Pentru acea femeie care, fără să știe, i-a devenit ancora, refugiul, speranța sa cea mai pură. Halil Ibrahim nu se mai teme, pentru că, deși moartea era aproape, știa că atâta timp cât Slatircoglu își va locui visele, sufletul lui nu va fi niciodată singur. Ea era puterea lui tăcută. Și el, eternul ei visător. Pascali.